Noapte fantastică de Dumitru Iacobescu. Pe străzi necunoscute mă duc la întâmplare. În jurul negru-negru, un negru fiind și umed ca un adânc de mare. Parare la răspântii vreun felinar urzus, dormind pe un vârf de poartă, cu inima valoată de o tristețe moartă, prin care stăpânește odihna doar a manții și șoarecii veghează și în jurul negru-negru. Dar iată că se rupe o aripă de nor și luna bosunflată pe un fond lăptos apare. Rămân uimit o clipă, mă taie un fior, încep să dau hipnotic din mâini și din picioare și tot mai îndărătnic, mai iute, mai stupid, mă învârtesc în stradă un titirez livid. Aș vrea să mușc văzduhul, aș vrea să mă încaier, ca umbră cu tăcerea, cu golul, cu... Ba nu, un învins elan, mă zvârle spre o casă, mă agăț de un burlan. Piciorul meu se suie pe trepte moi de aer. Mai sus, mai sus, pe albe acoperișuri lunatici se adună. Pisicile scandează o arie nebună și o mână nevăzută aruncă flori din lună.